Doi israelieni au vrut să o spioneze pe Codruța Kövesi și procurorul șef al Direcției Naționale Anticorupție. Suspecții arestați deja sunt angajații unei companii de detectivi particulari și au fost prinși în timp ce încercau să spargă mai multe conturi de e-mail ale rudelor șefei DNA. Suspecții sunt anchetați de DICOT și acuzați de spionaj, iar firma care îi plătește susține că ei strângeau probe legate de fapte grave de corupție din interiorul guvernului nostru. Firma respectivă l-a avut președinte de onoare pe fostul șef al Mossadului, renumitul Serviciu de Informații din Israel. Este un dosar în curs la o altă structură de parchet și nu pot să comentez nimic. Mulțumesc frumos. V-ați simțit în vreun fel în pericol? Mulțumesc. Laura Codruța Kövesi, procurorul șef al DNA, a precizat totuși că este vorba despre o tentativă de intimidare. Ea a fost reținută în declarații. De înțeles dacă vedem care sunt persoanele care ar fi încercat să o intimideze. Este vorba, susțin procurorii DICOT, de angajații unei firme de detectiv particular numită Black Cube. Societatea privată aparține unui fost șef al Mossadului și are printre angajați și specialiști care au lucrat pentru acest serviciu de informații din Israel. Doi israelieni s-au cazat la un hotel de lux din capitală și apoi au început să pregătească presupusa acțiune de intimidare a procurorului șef. Aveau cu ei echipamente tehnice prin care ar fi acționat la distanță. DICOT susține că rudele Laurei Kövesi au primit mesaje tip phishing. Ron Weiner, unul dintre suspecți, ar fi fost cel care ar fi trimis e-mail-uri false, provenind chipurile de la serviciul de poștă electronică, în care li se cerea titularilor să-și actualizeze datele conturilor. Odată ce victimele cădeau în capcană, suspectul ar fi avut acces la toate mesajele primite în căsuța poștală. Anchetatorii susțin că celălalt suspect, David Jeklovitz, ar fi fost cel care ar fi contactat rudele procurorului șef și ar fi săvârșit infracțiuni de hărțuire și infracțiuni informatice, constând în fapt în efectuarea de multiple apeluri telefonice cu caracter amenințător și hărțuitor, producătoare de temeri. Procurorii au lăsat însă nelămurită miza acestor acțiuni. Cine ar fi ordonat ca cei doi israelieni să o intimideze pe Codruța Kövesi, care ar fi fost miza operațiunii, care, dacă se dovedește a fi reală, este în mod evident ilegală? Deocamdată se cercetează. Firma Black Cube a refuzat să comenteze pentru știrile ProTV acuzațiile aduse celor doi angajați ai săi, arestați la București. Puteți să ne dați, vă rog, o declarație oficială cu privire la acuzațiile ce se aduc celor doi angajați? Nu avem nicio declarație de făcut momentan. În același timp însă, compania care se ocupă de culegerea de informații a făcut precizări pentru un ziar israelian. Recent, compania a preluat un contract în România de strângere de probe legate de fapte grave de corupție în interiorul Guvernului României și al agențiilor sale. În timp ce efectuau această lucrare, doi angajați au fost arestați după ce făcuseră descoperiri semnificative. Black Cube mai susține că angajații săi au respectat legislația României în acțiunile lor și au încredere că adevărul va ieși la lumină, iar detectivii vor fi eliberați în zilele următoare. Compania a fost înființată acum 6 ani și se prezintă ca o firmă specializată în descoperirea fraudelor. Un grup de veterani din serviciile de informații israeliene de elită, specializați în a găsi soluții la afaceri complexe, dar și probe în dosare. Președintele de onoare al companiei a fost la un moment dat chiar fostul șef al Mossad, Meir Dagan. Bolnav de cancer, bărbatul în vârstă de 71 de ani a murit la jumătatea lunii martie anul acesta. Dagan a condus unul dintre cele mai puternice servicii de informații din lume timp de 9 ani. Nu voi discuta nimic despre această problemă. Bună încercare! Trebuie să fie foarte greu să nu vă puteți asuma acest lucru. Știți cum vi se spune? Vi se spune Superman, doar pentru astfel de acțiuni. Nu am costumul la mine. Numit în 2002 de Ariel Sharon, Dagan ar fi fost cel care a înlocuit diplomația Mossadului cu asasinatele ca tactică majoră. Una dintre loviturile date sub conducerea lui este atentatul cu mașină capcană de la Damasc din 2008, care l-a eliminat pe comandantul militar al Hezbollah, Imad Mughiyeh.